Salut! Vă prezint azi un nou model din colecția mea, o nouă machetă. De data aceasta este vorba despre un Chevrolet Corvette de la Willys, în scala 1:36. Este destul de interesant. Asta este cutia, un model nou. Abia aștept să-l desfac. Vine ambalat într-o formă de asta de plastic. Interesant, înainte venea pe un suport de carton. Bănuiesc că e mai ieftin plasticul. Așa. Foarte interesant. Galben așa, cu jante negre. E super. Niște jante în 5 spițe. Cu praguri negre. Un eleron negru. E chiar mișto. În față sigla Chevrolet. O gură de aerisire. Gri la față. Faruri din plastic. Ștergătoare. Avem aici. Se deschid și ușile. Cu capitonaj din plastic. Foarte bine realizat. Cu boxe, mâner. Foarte tare. Interiorul cu volan. Niște scaune sport. E foarte mișto făcută. Sigla Chevrolet o avem și pe spate. Stopuri roșii, 4 țevi de eșapament. Wow, și câte detalii avem pe jos, pe dedesubt. Da. Țevile de eșapament. Cutia de viteză. Uitați, planetare, chestii de la roți. Da. Interesant. Foarte multe detalii pe această machetă. Da. În față are și un spoiler mic. Un lip.
asta. La fel munere, tot. Da. Și foarte bine realizată macheta asta. Chiar vă recomand. Oglinzi din metal. Ia să o și măsor. Să văd cât are. Pe jumate. 11 jumate cu aproape 5. Este foarte lată. Da. O machetă interesantă. Chiar foarte interesantă. Are și această inserție pe capotă. Foarte tare. Portbagajul în spate, cu lunetă. Da. Foarte mișto mașina. O machetă foarte reușită. Cam atât despre macheta asta. Vă aștept la următoarea machetă. Ceau!